Astăzi facem unboxing la un nou kendama de la Chrome. Trebuie să fim un pic mai silențioși pentru că acum suntem în McDonald's și nu vrem să deranjăm oamenii din jurul nostru. Deci asta este un Chrome Cloud, așa se numește, ia vedeți. Noia Kuma, da? Înseamnă Noia Cloud. Este modelul Chrome Slay Dog 430, da? Este anti-skid, este I+D, un fel de anti-skid efectiv. Vă zic sincer că m-a ajutat foarte, foarte mult să mă joc de ea. O să o punem aici. Și acum, bineînțeles, o să ne uităm prima dată ce se găsește în cutie. Chrome 430, premium pentru sticker cu Chrome, ață de rezervă, și culoare chiar foarte mișto, e așa un vișiniu din ăsta, cărămiziu să zic așa, un sticker micuț cu mascota asta de la Chrome, asta cu nori, scrie 430 și asta este kendama, wow, uitați-vă ce bine arată. Deci este Slay Dog 4 shape, dacă nu mă înșel, genul este maple, da, lemn super rezistent, aici Itama Gozoiu. Este gravat cu laserul Chrome X430 și aici avem Tama, care cred că e din... Cum Dumnezeu se numește lemnul ăsta? Ash. Cred că este din Ash. Este I-am dat lui G. What? Dacă pescuim după asta, aici bineînțeles super premium rulmentul ca să nu se întregească ața în timpul jagalelor. O să vă las acum cu niște tricuri, nu din McDonald's, foarte bună pe slingere. Deci asta chiar e bună pe slingere, ce trebuie. Bevelul e super larg, găurica de la Tama. Bă, nu pe tot.